Acesta este Acer Freemani Autumn Blaze, un arbore spectaculos care își schimbă culoarea frunzelor în nuanțe aprinse de roșu și portocaliu toamna. Betula alba sau mesteacănul alb este un arbore cu scoarță albă distinctivă. Acer burgherianum, cunoscut și ca arțarul chinezesc. Este un arbore cu frunze mici și o formă compactă. Acer campestre este un arbore rezistent, ideal pentru grădini și parcuri. Este tolerant la condiții urbane dificile. Acer negundo flamingo este un arbore cu frunziși roz și alb, foarte decorativ. Acer platanoides Cleveland este un arbore perfect pentru spații urbane. Acer platanoides drummondi are frunze mari și colorate, ideal pentru decoruri urbane. Acest Acer platanoides Royal Red este cunoscut pentru frunza sa roșie, ce face orice peisaj de toamnă să iasă în evidență. Livrăm în toată țara, prin curier sau în Oradea prin flota proprie. Deținem pepinieră proprie, așadar toate produsele noastre sunt aclimatizate.